continuare mai multe episoade din SpongeBob Pantaloni Pătrați pe Toons. Ce e mai bun decât o pisicuță? O pisicuță unicorn, curcubeu, fluture. Are superputeri. Și super prieteni. Ce-ar putea merge rău? Nu rata noua serie Pisicuța Unicorn Fluturaș Curcubeu. În curând pe Toons. Acum urmărești SpongeBob Pantaloni Pătrați pe Toons. Sunteți gata, copii?